Ei în căsătorie, Doamne miluiește! Dumnezeu să vă binecuvânteze! Doamne miluiește! Robului de Evanghelie, căsătorie, roaba lui Dumnezeu, Da, a.k.a. I do. drink it, motherfucker! Nu, stai, să zică și ea. Nu. Stai să zică și ea, pe ce își bagă e-mail-ul înainte. Da. Foarte bine, robul lui Dumnezeu! Carmen Ivan! Ei încă căsătorie pe preacuvinciosul robului Dumnezeu, Adrian Șerban Alonia! I do. What? I do. Drink it! Drink it to the bottle! Drink it to the boom! To the bottle? Cheers! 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 Cheers. Bea! Prin puterea care ne-a cuvințat-o Bunul Dumnezeu miluiește din Nazaret. Să te pupe Miri. Hai, așteaptă, că mai dau un pic. Bă, nu, uite la buton, zici, ești nebun. Dai tot apăsă la stâng, să-mi pula aia, la așa. It's my turn. Bă, nu mă așteaptă-o eu. Prin cuvințarea pe care ne-a dat-o Domnul Dumnezeu și Duhul Sfânt. I now pronounce you. Da, băi, tot apăsați pe buton, zici, că sunteți nebun. I now pronounce you man and wife. Ești de brave. Cu limba. Și că trecerea, unde dau de box? Unde dau de box? Unde dau de box? Hai prevenție. A strigat butonul, în pula mea, nu mai strânge pe ăla. Gata, nu mai are baterie. 2. Vă omoară. 2. 10. Merge. Merge pula. Merge pula. 2. Godfather. 2. 10. Dea-te bău și la preot. No, yeah, the Godfather. Dea-te bău și la preot. Pula mea. Apă sfințite și altele. Și smirnă. Cheese. Și pulă. Nu, pizdă. Macare. Cu cipcă.